tuturor! Mă numesc Veronica Diaconu și sunt primarul Comunei Gorgota, județul Prahova, comună situată la drumul național 1 între Ploiești și București, la doar 30 de kilometri de aeroportul internațional Otopeni. Comuna noastră se află în plin proces de dezvoltare. În acest moment se lucrează la rețeaua de alimentare cu apă și canalizare a comunei, mai întâi în 2 sate, urmând să extindem și în celelalte 3 sate ale comunei. Vom introduce și rețeaua de alimentare cu gaze naturale, iar cei 3,8 km de drumuri vor fi asfaltate. De asemenea, împreună cu investitorii străini, încercăm să creăm cât mai multe locuri de muncă pentru locuitorii comunei. Vă invit în comuna noastră să investiți, să locuiți, să munciți, dar și să vă petreceți în mod plăcut timpul liber la terenurile de golf și motocross din localitate. Vă așteptăm cu drag!